H.G. Wells are o carte pe care am citit-o pe nerăsuflat în copilărie, Omul Invizibil. În carte, protagonistul Griffin, un om de știință strălucit, este obsedat de ideea de a deveni invizibil. Griffin crede că dacă e invizibil, o să poată să facă ce vrea, fără consecințe. Ideea m-a fascinat la început, dar odată invizibil, personajul își manifestă caracterul malefic și devine un criminal periculos, sfârșind-o rău. Recent m-am gândit la acest om invizibil, când încercam să înțeleg care este legătura între succesul unui programator și vizibilitatea sa. Așadar, în acest video o să analizăm ce înseamnă pentru un programator să fie vizibil, să fie recunoscut la adevărata lui valoare. Și ca să fim practici, o să-ți descriu și 6 unelte pe care le-am văzut folosite în cariera programatorilor de succes și pe care le poți folosi și tu pentru a câștiga vizibilitate. Pentru început, ca să-mi concretizez ideile, am desenat o diagramă. Matricea valoare-vizibilitate. Cu toții pornim profesional de la zero, fără vizibilitate și fără experiență. Bani puțini, că nu știm să facem aproape nimic și trebuie să ne dovedim în permanență valoarea. Dacă acumulăm skills-uri multe, dar rămânem la vizibilitate mică, adică suntem un fel de geniu necunoscut, devenim un expert invizibil. Șeful se poate baza pe noi, nu spunem prea multe, treaba merge, salariul a crescut față de când eram începător. Dacă vizibilitatea noastră crește mult mai repede decât skills-urile, atunci ne mutăm în zona impostorilor. Poate e răutăcios spus impostor. Aici ajungem ușor dacă suntem mai buni de gură, mai sociabili și mai lăudăroși. Ajung să am un salar mai mare chiar decât experții invizibili. Evoluția cea mai bună, aș spune eu, ar fi o creștere proporțională a skills-urilor și a vizibilității. Acolo ajung dacă știu să fac treabă foarte bună și totodată să fiu vizibil și recunoscut de toți. Acesta e expertul recunoscut. Am un salariu mai mare ca toate celelalte categorii pentru că știu meserie foarte bine și sunt super vizibil. În acest video mă voi focusa pe vizibilitate. Într-un alt episod voi discuta și despre cum să îți crești valoarea. Dar poate te întrebi despre ce vorbesc când spun vizibilitate. Ca să încerc o definiție personală a conceptului de vizibilitate, aș spune că vizibilitatea mea ca programator e dată de un cumul de percepții pe care le au ceilalți despre mine. Când spun percepții, mă refer la două mari zone pe care trebuie să le ai în vedere. Dacă am lacune în oricare din ele, vizibilitatea mea va avea de suferit. Percepția tehnică, adică cât de mult înțeleg ceilalți despre ce știu eu să fac, știu să aplic principiile solid, știu multithreading, știu Spring. Și percepția emoțională, adică cum mă percep ceilalți emoțional. Sunt o persoană care se plânge de orice task, sunt disciplinat și duc lucrurile până la final, îmi dau tot interesul să îi ajut pe ceilalți. Și acum să trecem la cele 6 unelte promise. Prima unealtă, jurnalul de muncă. O abilitate pe care programatorii de succes o au e aceea de a da un status foarte clar, în care evidențiază modul prin care ei au rezolvat problemele. Unii dintre noi au capacitatea de a ține minte și de a reda instant liste întregi cu ce au făcut detaliat în ultimele zile. Însă majoritatea uităm ușor și de aceea îți recomand să-ți creezi un jurnal zilnic în care să-ți notezi pe scurt task-urile, problemele și soluțiile pe care le-ai găsit. La început de drum, probabil ai puține task-uri, unul sau două, dar odată cu creșterea în rol, lista zilnică va crește consistent. De aceea, lista scrisă poate ajuta în a prezenta toate aspectele la care ai lucrat, fără să uiți ceva. Nu trebuie să fie ceva sofisticat, un fișier text e suficient. Listează data, task-urile și informațiile importante. Acest jurnal e foarte util și când am de căutat informații după ce au trecut săptămâni de la eveniment. Exemplu, e foarte ușor să găsesc cu un simplu search tot ce am făcut în trecut legat de Spring. A doua unealtă, statusul constant și detaliat. Metodologiile agile au un obicei foarte bun, acela de a cere fiecărui membru din echipă să își prezinte zilnic statusul în ședința numită stand-up meeting. Dacă folosești unealta 1, jurnalul, ai uriașul avantaj că atunci când prezinți statusul, ai deja lista gata făcută. Dacă nu lucrezi în echipă agilă, ți-aș recomanda totuși să-ți faci obiceiul de a prezenta zilnic statusul tău către lideri și client. În acest fel, în primul rând, devii tu conștient în ce status ești cu task-ul, ești motivat să finalizezi task-urile la timp și clientul poate să își facă o idee clară a muncii pe care o faci.
De aici câștigul mare în vizibilitate pe care o acumulezi. Un client care trebuie să te tragă de mână că, hei, ce se întâmplă cu task-ul, mai ai? Nu o să fie foarte fericit când o să-i spui după o săptămână, da, mai am, știi, au apărut niște probleme. Pe când dacă îi spui tu în fiecare zi problemele care apar și el își dă constant aprobarea de a continua într-o direcție sau alta, clientul o să fie mai liniștit și o să se simtă parte din progresul task-ului. A treia unealtă, claritatea. În toate comunicările cu echipa și clientul, claritatea este vitală. Dacă dai prea puține detalii sau prea multe, ideile pe care vrei să le transmiți nu vor fi recepționate corect. Nu e suficient doar să le spui lucrez la task-ul X și totul merge bine. E bine să adaugi câteva detalii pentru ca toți cei care ascultă să înțeleagă exact cu ce te-ai confruntat și cum le-ai rezolvat. Spre exemplu, poți să spui, astăzi am lucrat la task-ul de implementare a unei pagini web pentru editarea userului. Am avut o problemă cu lipsa e-mail-ului din tabelă. Am adăugat în baza de date acest câmp și mâine urmează să închei task-ul. A patra unealtă, asumă-ți responsabilitatea până la capăt. Finalizează task-urile. Poți să muncești oricât de bine. Dacă nu duci la bun sfârșit task-urile, munca e în zadar. Dacă trimiți un e-mail în care întrebi clientul și nu-ți mai răspunde, continuă să bați la ușă până ți se va deschide. Dacă toți uită de un task la care lucrezi și ajungi blocat, tu nu uita. Continuă și scoate deciziile cu cleștele de la client. În cele din urmă, task-ul neterminat adaugă o bulină neagră, iar cel terminat o bulină albă pe matricea vizibilității tale. A cincea unealtă, implică-te și în activitățile pe care nu le vrea nimeni. Nu-i așa? Sunt task-uri pe care nu le vrea nimeni. Cine face pagina wiki? Cine rulează scripturile de build? Însă, imaginează-ți că atunci când toți strâmbă din nas, tu ridici mâna. Cine câștigă vizibilitate? Cei mulți care spun nu sau tu care spui da? A șasea unealtă, fă prezentări, scrie articole. Aceasta este unealta cel mai greu de ascuțit, dar totodată are un impact cu o audiență mai mare. Este o activitate care cere multă practică și multe eșecuri. Poate primele prezentări nu o să fie bune de nimic. Continuă încet și constant. Fiecare prezentare aduce vizibilitate directă în fața colegilor. Fiecare articol în plus te face cunoscut în fața forumurilor profesionale. Bun. Acestea sunt cele 6 unelte care cred că sunt esențiale în creșterea vizibilității mele ca și programator. Stăpânirea lor necesită acțiune concretă din partea ta. Nu le vei dezvolta peste noapte fără să faci nimic. De aceea te încurajez să-ți faci un plan de acțiune, să pui pe listă cele 6 unelte și să decizi în dreptul fiecăruia ce poți să faci ca să te îmbunătățești în această arie. Dacă crezi că am omis ceva important sau dacă știi alte unelte care ne pot ajuta în a ne crește vizibilitatea, te rog să-mi scrii un comentariu. Înainte de a ne despărți, dacă crezi că acest video te-a ajutat cu ceva, te rog să dai subscribe și like pentru a ne putea auzi și data viitoare.